Ok, de săptămâna este episod și mi-a aflat la noi cu video de scan. De asta vreau să fac un video în care vă mulțumesc zilele ăștia, adică 8, o să încerc să fac un live stream pe show sau pe YouTube. Mai sunt de vreo 2 ori, 3 ori, nu știu. Eu ce știu, nu știu, pot să facem și în săptămâna aia pe vacanță, dar eu aș cu un live, să tot acolo pe live, să fim cât mai mult. Eu o să vă aștept pe toți acolo pe live. O să fac și un efort să dacă fiu live, nu, dar o să încerc. Sper că încercarea mea de a face este, bineînțeles, tot pe YouTube show, nu știu, aveți show, ca să mă vedeți spus. Pa, băieți!